În 2008, domnul Dodon, în calitate de ministru al economiei, a negociat cu Ucraina un contract de procurare a energiei electrice prin intermediul unei firme căpușă din Ungaria, Partner KFT. Cine era beneficiarul acestei companii și ce cunoaște dumnealui despre organizatorii schemelor de intermediere la importul produselor energetice în Republica Moldova la ora actuală? Nu cunosc despre schemele în sistemul energetic, ceea ce a fost publicat recent în presă. Aștept cu nerăbdare să vină conducerea Andrei și Ministerul Economiei în Parlament pentru a ne da mai multe detalii în acest sens. În anul 2008 a fost semnat un contract avantajos Republicii Moldova, mi-aduc aminte, negociat de mine personal cu ministrul energetic atunci, domnul Prodan, apropo, și ne-a oferit niște condiții destul de bune care au fost considerate destul de bune și optime și acest contract a funcționat mai mulți ani, dacă nu mă greșesc, vreo 2-3 ani, care a fost favorabil Republicii Moldova. În ceea ce ține de candidatura Alianței pentru Integrare Europeană, grupul socialiștilor spune categoric nu și va fi consecvent în aceasta. Vreau să expun poziția grupului parlamentar al socialiștilor. Socialiștii nu participă într acest pas. Dacă va fi necesar 4 voturi suplimentare pentru aprobarea unei hotărâri de Parlament, asigurați-vă că aveți 47, după aceea haideți să începem negocierile. Vă mulțumesc. Горизонт партии коммунистов. Господин Додон, этим выступлением вы показали, кто проплатил ваш выход из ПКРМ. Vladimir Plahotniuc, sau cu băieții lui, coaliție vreodată veți face? Noi am declarat foarte clar. A spus că în actualul Parlament, eu mă refer la ce urmează. În luna decembrie 2014 am declarat și am promis că nu vom face coaliții în actualul Parlament. Din 2005 sunteți în funcție publice, da? Primiți un salariu de la stat, totuși în același timp aveți ați adunat averi mari. În 2013 ați procurat casă, luând credit, acolo unde... Luând credit de la Victoria Bank. Asta este o altă întrebare. Luând credit de la Victoria Bank, da, unde mai am de întors acest credit, încă parcursul, dacă mă greșesc, până în 2024. 1,5 milioane de lei de la Victoria Bank cu 8%. Da, cu 8% am luat credit. Toată lumea se întreabă ce fel de afacere face Victoria Bank când oamenii obișnuiți plătesc câte 24%. Asta era procentul atunci când am luat creditul. Așa, și nu se schimbă. Întrebați încercați să vă documentați care era atunci rata creditelor și în lei care putea să fie... Din acest credit. Cât plătiți pe lună în acest moment? Încă circa 1 milion, până la 1 milion. Nu, 1 milion, 8% anual, asta sunt 80.000 de lei anual, împărțesc la 12 și o să fie ca la cât? 5-6.000 de lei dobânda și plus suma de bază, care merge în jurul la 13-14.000 de lei. Și din ce trăiți? Conform legislației în vigoare, Lorena, este soție, sunt eu, avem părinți care ne ajută. Dar care este problema? Eu am declarat... Preferiți să ne întrebăm din ce trăiți odată ce aveți copii, familie și încă aveți de plătit atâția bani pe lună? Ne-am mers pe o formulă care corespunde legislației în vigoare. Eu pot să mă jur pe ce doriți. Absolut. Vă mai întreb, dumneavoastră sunteți șantajat de Vlad Plahotniuc? Nu. Cumva? Nu. Atunci haideți să privim o secvență video și să ne explicați ce se întâmplă în această secvență. 2013, eu știu care. Vă rog, iată, urmărim. Vă rog să urmăriți, sau știți despre ce este vorba. Eu am văzut că voi pregătiți în... Dar de ce așa vă ridicați când vedeți că s-a apropie domnul Plahotniuc? Dar eu nu la dânsul m-am ridicat, apropo. La dânsul v-ați ridicat. Haideți, vreți și domnia sa vă spune, stai liniștit, nu te ridica. Natalia, lăsați chestiile din anul 2013, vedeți care sunt acțiunile noastre. Dar se vede raportul de putere între dumneavoastră. A fost întrebare să vă răspund? Mă interesează răspunsul sau vă trebuia numai... Vă rog. În acel moment a fost un conflict unde Ion Cioban a fost agresat de către Iuri Munteanu și trebuia să înceapă o bătaie. Și eu am sărit încolo
pentru a-i lua apărarea lui Ion Cioban. Doar asta. Trecea pe lângă dumneavoastră domnul Plahotniuc. Ați sărit înspre domnul Plahotniuc. Puteți să insinuați ce doriți. Eu nu insinuez. Eu pur și simplu mă uit și văd. Eu am fost, apropo, acela care în 2013 am votat pentru demisia lui Plahotniuc din funcție. Apropo. Și al Marian Ilici Lupu, și al Plahotniuc, și mai departe. Săriți în direcția domnului Cioban, eu văd că dumneavoastră vă ridicați în direcția domnului Plahotniuc. Nu scoateți din context. Uitați-vă la toate secvențele care au fost atunci. Noi aici trebuie să încheiem emisiunea, dar apropo, nu mai avem timp, din păcate. Încă o dovadă în plus, că dumneavoastră ați mințit astăzi, este că atunci când ați privit filmulețul, ne-ați spus ce? Că ați sărit, v-ați ridicat pentru că se bătea Ion Cioban, a fost un conflict și a fost un conflict între Cioban și Munteanu. Da, și ați vrut să vă ridicați ca să-l ajutați. În momentul în care dumneavoastră vă ridicați, Ion Cioban ședea liniștit lângă dumneavoastră, în stânga dumneavoastră. Dar când vroiați să vă ridicați, vă rog camera, când vroiați să vă ridicați, domnul Plahotniuc se apropia de dumneavoastră. Așa e, domnule. Eu mi-aduc aminte că a fost un conflict între Iuri Munteanu și Ion Cioban. Aici noi încheiem emisiunea, domnule Dodon. Aici noi încheiem emisiunea. Mâine discutăm cu Valeriu Străleț. Va fi prim-ministru, nu va fi, deja va arăta soarta. Numai bine, noapte bună!